غانمة شرفانة. Bună, dragilor! Vă salut astăzi, vineri, 23 mai. Sper că voi o să vedeți videoclipul tot astăzi, dacă reușesc să editez la timp și să fac tot procesul în sine. Dacă este pentru prima dată că mă vedeți, eu sunt Rojin, iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, însă am așa de strânsă o relație cu parfumurile Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Da, astăzi este vineri, în sfârșit e cald, e soare, e frumos și pentru că eu sunt întotdeauna această gică contra, ce parfum sau ce aromă credeți că port eu pe mine astăzi? Da, multă lume va ridica din sprâncene, însă, astăzi port Majrabia de la Lattafa, o inspirație, de fapt nu o inspirație, o reinterpretare pentru Kilian Smoking Hot și pentru că v-am spus în acest videoclip că îmi place, nu e rău, însă preferatul meu pe viață pentru ADN-ul lui Kilian Smoking Hot este varianta celor de la Rogue Perfumes London și anume Aura. V-am spus, îmi place, nu e rău, rămâne la mine, nu va pleca mai departe, însă pentru că vreau să amplific acordul acela de măr din acea prea iubită de mine narghilea cu aromă de mere, l-am combinat de data aceasta cu Malika Red, uleiul Malika Red al casei Hadlaj și da, am aplicat întâi uleiul pe piele, apoi am venit cu parfumul și am continuat să aplic uleiul și pe lungimea părului, că de ce nu? Și da, cât de cât merge în zona în care îmi place mie, dar totuși, nu știu, dacă aveți Majrabia de la Lattafa și vreți, la fel ca mine, să simțiți mult mai bine acel măr, cu toate că mai intervin și alte fructe pe lângă mărul acela, dacă aveți Malika Red de la Hadlaj, combinațiile. Lăsați-mi și mie, vă rog frumos, în secțiunea comentarii ce parfum purtați dumneavoastră în momentul în care veți urmări acest videoclip. Și astăzi, zic eu, oricum astăzi a fost una din acele dimineți în care m-am trezit și tot sorbind din cafeluță mă gândeam, ok, filmez, dar ce? Ce filmăm noi astăzi? Ei bine, mi-am luat unul din jurnalele mele de bord și am tot răsfoit pe acolo să văd, știți, v-am mai spus eu în alte videoclipuri că eu atunci când port un parfum, după ce se așează și așa mai departe, îmi iau frumușel un carnețel și îmi notez acolo cum se dezvoltă, cum îl percep și așa mai departe. Bun, și astăzi m-am decis să vin către voi cu recenzia, impresia mea finală, dacă doriți, experiența mea în legătură cu două parfumuri ale casei Lattafa. Despre unul v-am vorbit, despre celălalt nu, dar hai să îi dăm bice și voi începe cu Lattafa Bas de Oud, sau cum ar spune Coco, Bas de Oud, Honor and Glory, care da, vine în această sticluță care vă poate duce cu gândul către alt parfum și așa mai departe, dar pentru mine, nu știu, de la bun început, din start vă spun, este ADN unic. Nu am nimic asemănător cu acest parfum și nici nu am testat. Am văzut că mulți creatori de conținut din afară spun că acest Honor and Glory, hai să-i spunem mai pe scurt, ar fi o inspirație pentru acest parfum, Tribeca, dacă zic eu bine. Ei bine, nu l-am testat, habar n-am cum miroase acel parfum, așadar o să vă spun impresiile și, în fond și la urma urmei, experiența mea strict cu acest parfum al casei Lattafa. Dumneavoastră veți avea notele inserate pe ecran și, înainte de toate, ca să înțelegeți cum stă treaba, am terminat deja o sticlă din acest parfum. Da, am păstrat sticluța pentru că
parcă mai iese ceva, dar acum nu mai iese. Pentru că la finalul anului o să vă fac clipul acela cu empties și așa mai departe. Da, am terminat deja o sticlă, însă el vine în cantitate de 100 de mililitri. Și cum am ajuns eu să termin această sticlă? Hai să spun că în total doar 50 de mililitri din această sticlă am consumat. Ceilalți 50 au plecat din, da? Ceilalți 50 de mililitri au plecat din această sticluță sub formă de decanturi. Și da, pentru că am rămas doar cu jumătate din sticlă și pentru că mi-a plăcut atât de mult, bineînțeles că mi-am mai comandat încă una. Hai să spun, de fapt, întreaga mea experiență de la bun început, știu că am testat prima dată acest parfum într-un mall, la o insuliță din aceea arăbească, l-am pulverizat pe mâna stângă, iar pe mâna dreaptă nu mai știu, pulverizasem un alt parfum. Am mers cu familia, cu juniorul la locul de joacă și tot mirosindu-mă, inițial, la prima pulverizare, a fost, cum ar spune românul, trash. Deci, direct, nu știu, era ceva care mi-aș fi dorit să-l dau cât mai repede jos de pe mână. Dar am avut răbdare și am zis ok, hai să mai stăm puțin să vedem ce și cum se dezvoltă. Hai să spun că după 2-3 ore în acea zi a început să-mi placă, dar eram așa, stăteam și mă gândeam, zic, Doamne, oare fata de la insuliță când deschisese testerul acela? Că știți, parfumurile Middle Eastern au nevoie de ceva timp să se așeze, macereze, matureze, oxideze, tot ce doriți dumneavoastră. Și stăteam și mă gândeam, zic, poate era o sticlă nouă sau poate parfumul era gata așezat și de fapt așa miroase. În fine, a fost genul acela de parfum după primul nas din categoria maybe. Nu era un must, da? Sub nicio formă. După ceva timp am prins o ofertă bună și am zis ok, hai să vedem cum stă treaba și a venit atunci prima sticluță. La prima pulverizare din nou, mie una cel puțin mi s-a părut ceva rău. Deci, nu știu, hai să spun mai corect, de fapt că eram așa oarecum între, la fel ca atunci când l-am testat pentru prima dată și îmi venea să fug repede la baie să mă spăl pe mână să-l dau jos, dar parcă era și ceva acolo care îmi plăcea foarte, foarte, foarte mult. Știu că atomizoarele sunt foarte faine, nu am ce să le reproșez. Știu că această gamă Bade Alud are mai multe parfumuri, însă, din celelalte parfumuri din această colecție, dacă doriți, l-am avut pe cel roșu, Sublime, dacă zic eu bine. Știu că a apărut la un moment dat într-un haul la mine aici pe canal și a plecat din viața mea, iar pe celelalte doar le-am testat, nu le-am. Acesta și celălalt sunt singurele pe care le am din această colecție și cred eu că le voi avea mai tot timpul. Bine, până mă plictisesc de ADN-ul acesta. Ei bine, ce îmi spune mie Honor and Glory? Honor and Glory pentru mine este, dacă doriți un alt fel de gurmand, hai să spunem un gurmand cu o fină înclinație către latura Middle Eastern. Nu știu, în primul și în primul rând mi se pare acel parfum total unisex, adică chiar îl văd pe linia de mijloc, nu-l percep să fie înclinat către latura feminină sau către latura masculină. L-am testat și pe soțul meu, se dezvoltă foarte fain pe el, adică nu e genul acela de aromă care să, nu știu, să-l poarte un domn, tu să treci pe lângă el și să spui, uite-l și pe ăsta, să dau cu parfum de femeie. Nu, mie una nu mi se pare așa ceva. Nu pot spune că este fix acel creme brulee, dar îl percep, da? Pot resimți ceva care mă duce cu gândul către zona unui creme brulee, însă ai aici un ananas mai ciudățel. Mai ciudățel în sensul bun, da? Cum s-ar spune, nu știu, dacă vrei să miroși unic, da? Dacă vrei un alt fel de ananas. Ei bine, e aici un ananas, cum să spun eu, n-aș spune neapărat copt pe grătar, dar hai să spun un ananas caramelizat, dacă are sens, dar și condimentat totodată. Ai genul acela de aromă, mai târziu consultând notele, am văzut turmeric, dacă nu mă înșel eu.
izul acela care te duce vag către zona Middle Eastern, da? De aceea am și spus la început că are subtonul acela vag Middle Eastern. Acum depinde cum te împaci tu cu izul turmericului, da? Dar pentru mine nu știu, nu e ceva rău sub nicio formă, din contră îmi lasă senzația aceea, dă starea aceea de dependență dacă doriți, deoarece izul acesta, Spicy Middle Eastern, se combină și cu ceva scorțișoară. O să spuneți, ok, și ananas caramelizat și crem brulee și scorțișoară și turmeric, ce e acolo? E ceva frumos, da? Deci chiar e ceva frumos, nu știu, este un parfum, dacă nu sunteți în zona parfumurilor tari, opulente, cu trenă lungă, cum ar spune Otilia de la Cufărul cu parfum și așa mai departe, s-ar putea să vi se pară prea mult. S-ar putea să spuneți, păi stai puțin, nu, ăsta clar e parfum de toamnă-iarnă. Este într-adevăr puternic, da, chiar este. E drept, a avut nevoie de, hai să spun undeva în jur de 3 săptămâni ca să se așeze cum trebuie și să prindă puteri, dar nu am ce să obiectez în legătură cu performanțele acestui parfum, mai ales dacă fac balanța aceea între raportul calitate-preț. Da? Deci nu ai cum. Din nou, ca și profil olfactiv, pentru mine, din câte parfumuri am testat, este ceva unic. Da? Și exact cum v-am spus, eu l-aș duce în zona unui, hai să spun, fructat gurmand de vară. Da? Chiar dacă, pe măsură ce se dezvoltă, devine ușor mai dulceag, are și o parte fin de tot lemnoasă care echilibrează toată situația, are și subtonul acela fin de tot cremos, nu știu, iar către dry down-ul final, cel puțin pe pielea mea, și accentuez faptul pe pielea mea, deoarece pe pielea soțului meu nu am simțit culmea. Deci nu am simțit treaba asta sub nicio formă. Pe pielea mea, în dry down-ul final, capătă, dacă doriți, un subton de ud. Acordul acela de ud rășinos, dulceag, ca să aibă sens, da? Nimic animalic. Deci nu ai nimic animalic în acest parfum. Dacă este safe blind buy, sincer, nu. Chiar nu este genul de parfum pe care eu să-l recomand blind. Nu. Pentru că e polarizant. Multe prietene care l-au testat, multe cunoștințe la fel mi-au spus, e cu dute vino, parcă îmi place, parcă nu-mi place, parcă îl suport, parcă nu-l suport. Eu în momentul de față v-am spus, nu știu, îl pot purta absolut în oricare anotimp, în orice anotimp. E drept, nu cred că l-aș pulveriza într-o zi de vară undeva, cu temperaturi undeva la 35 de grade. Nu, cred că nu. Însă, seara, vara, nu știu, eu îl văd perfect purtabil. La capitolul performanțe mi-am notat eu aici, de aia vă citesc, longevitate undeva între 7 și 8 ore pe piele, proiecție 2-3 ore, da? Foarte faină pentru mine și pentru ceea ce prefer eu, iar casiaj mediu. În continuare v-am spus, chiar dacă deschiderea, datorită izului aceluia de ananas, da, deschiderea te poate duce așa cu gândul către un parfum, hai să spun, fructat, condimentat, ușor răcoritor. Ei bine, pe măsură ce se dezvoltă pe piele, treaba aceasta se îndulcește, devine mai cremoasă, se dezvoltă mult mai bine și partea aceea spicy, dar și capătă contur și subtonul acela fiind de tot lemnos. Iar, din nou mă repet, pe pielea mea, strict pe pielea mea, în dry down-ul final se resimte și o fină adiere de acord de ud, dar din nou nu este ceva deranjant. Eu mă împac cu udul, nu am nicio problemă cu el, chiar și cu cel animalic, da? Sunt parfumuri în care îi găsesc sensul, dacă doriți. Exact cum v-am spus, nu le recomand sub nicio formă blind. Nu este genul de parfum pe care să-l comanzi blind. Ce mi-a plăcut la el, faptul că în deschidere e drept, am simțit iz alcoolic, da? În momentul în care desigilezi cutia și pulverizezi pentru prima dată, da, s-a resimțit un fin de tot iz alcoolic, dar
dacă mă urmăriți de ceva timp, știți că eu sunt așa într-un love-hate în legătură cu parfumurile Lattafa, deoarece au un iz aparte. Pentru mine, parfumurile casei Lattafa, mai corect să fiu, mai bine spus, hai să spunem, vechea generație de parfumuri, da? Cam toate aveau acel iz specific. Dacă doriți acea, cum să spun eu, semnătura casei Lattafa, da? Un iz benzinos, industrial, supărător, deranjant. Însă, la acesta nu. Nu am simțit izul specific Lattafa, doar ceva alcool în deschidere, dar v-am spus, după câteva zile nu s-a mai resimțit atât de puternic, iar după cele 2-3 săptămâni a dispărut absolut complet și da, nu știu. Pentru mine, din moment ce sunt la a doua sticlă, da, categoric este un 10 din 10 și așa să vă spun și două variante preferate de layering cu acesta. Cel mai mult îmi place să-l combin cu Nuf de la Paris Corner și acolo ai parte de un ananas, dar este ananasul acela mai lemnos, hai să spunem. Bine, și ananasul din Nuf are ceva spicy pe acolo, dar subtonul acela lemnos, cel puțin eu una îl percep mai evident decât partea spicy. Îmi place să-l combin cu acela și îmi place foarte, foarte mult, mai ales vara, să-l combin cu uleiul Bushra de la Nassim. Da, pentru că și acolo ai mult ananas și, nu știu, cel puțin combinația aceasta pe timpul verii, uleiul Bushra de la Nassim plus Honor and Glory, mi se pare demențial. Deci pur și simplu demențial. Ca să nu mai spun faptul că treaba aceea, complimentele sunt la nivel maxim. Da? Foarte fain. Iar pe vreme rece, chiar dacă, din nou vă spun, multora dintre dumneavoastră s-ar putea din contră să vi se pară acel parfum strict pentru toamnă-iarnă, eu în vremea rece l-am combinat cu December Vanilla de la Paris Corner și din nou. E ceva, deci nu am cuvinte. Dacă aveți aceste 3 parfumuri, încercați să faceți layering cu acesta. Bine, varianta aceea December Vanilla plus Honor and Glory nu e chiar una destul de strălucită, mai ales acum că a venit vremea caldă. Bun, și următorul, v-am vorbit, cred eu, o să mă uit când editez și vă inserez pe undeva pe aici, dar eu în momentul de față așa mi-aduc aminte că v-am vorbit despre acest Noble Blush, care da, vine în aceeași sticluță, arată foarte girly, fancy, schmancy împreună, tot ce doriți. Dar, dacă Honor and Glory este acel parfum, în opinia mea, fix pe linia de mijloc, da? Total unisex, ei bine, Noble Blush este acel parfum înclinat extrem de mult către latura feminină. Și da, și la Noble Blush sunt la a doua sticlă, dar exact cum v-am spus, fix din același motiv. Adică și pe acesta chiar nu mai are, am mai ieșit un pic. Și din prima sticluță am terminat 50 de ml pe repede înainte sub formă de decanturi, da? Și m-am bucurat decât de cealaltă jumătate și am spus ok, me gusta, mai vreau o sticlă. Ce am observat eu și n-am fost foarte plăcut impresionată, dacă nu mă înșel și în videoclip, eu tot țin minte că am făcut unboxing și primele impresii, v-am arătat, nu știu ce au făcut cei de la Lattafa, dar e ceva rău în legătură cu ambalajul acestui parfum, mai precis cu capacul. Vedeți, este crăpat aici sus, aici jos, are și niște chestii aici, nu știu, niște depuneri, niște reziduri. Nu știu ce au făcut. Capacul e crăpat pur și simplu peste tot. Din nou, mai am cunoștințe care au comandat acest parfum și pur și simplu capacul a venit normal, cum a venit la al doilea, deci capacul celei de-a doua sticle nu are absolut nimic. Așa le-a venit și lor inițial, însă apoi pur și simplu toată partea aceasta de capac, tot lateralul acesta de jur împrejur, s-a cojit. Deci nu știu ce au făcut cei de la Lattafa.
din câte am căutat și eu și m-am interesat, datorită uleiurilor esențiale, adică dacă vi s-a întâmplat lucrul acesta și nu știu, vă aplicați la fel ca mine parfumurile atât pe piele cât și pe haine și treaba aceasta de probleme la capac nu a venit cu eczeme, iritații, înroșiri și așa mai departe, pentru că eu una cel puțin n-am avut probleme, da? Chiar dacă capacul mi-a venit așa, nu mi-a cauzat nimic la nivelul dermului, dacă doriți. Și nici, am uitat să spun că le-am și adus în discuție, nici cunoștințelor mele. Da? Deși ele sunt genuri care își fac baie în parfum la fel ca mine, îl aplic atât pe piele cât și pe haine și nu s-a întâmplat nimic. De aceea tind să cred că ce m-am interesat eu și ce am aflat este de fapt adevărul suprem, pocalul cunoștinței, Sfântul Graal, și anume că datorită uleiurilor. Da? Nu știu, probabil vopseaua aceasta, da, nu este aceeași calitate precum Honor and Glory, dar în fine. Cred că am vorbit 5 minute despre treaba asta. Notele le veți avea afișate pe ecran, iar eu, același atomizor foarte, foarte, foarte fain. Da, deci eu, acea love-hateriță în ceea ce privește acordul de trandafir, mă declar diva enamorata de Noble Blush. Deci pur și simplu îl ador. Și de ce spun treaba aceasta? Nu știu. Este aici izul acela, acordul acela de trandafir, dar exact cum v-am spus, un trandafir fix culoarea aceasta, un boboc de trandafir, mai bine spus, culoarea aceasta, și are, cum să spun eu, izul acela întâlnit în Delina, dar dacă spun trandafirul din Delina, nu luați la pachet cu licii și rubarba de acolo. Nu. Nu este trandafirul acela acrișor, din contră, e ceva aici ce îmi lasă senzația acelui acord fiind de tot lactonic. Știu că ei au listat treaba aceea, lapte de trandafir, dacă zic eu bine. Oricum v-am spus, o să vă inserez notele pe ecran. Sinceră să fiu, eu n-am idee cum miroase laptele de trandafir, dar mirosul acesta în sine, mirosul acestui parfum, cu siguranță mă duce în zona unui pahar cu lapte, călduț aș spune eu, și cu ceva petale de trandafir, fix această culoare, din nou vă stresez, pe deasupra. Dar, alături de acel pahar cu lapte, ai și genul acela de bezele, dar nu sunt, cum să spun eu, nu sunt aceste bezele moi, da? Nu sunt bezelele acelea sub formă de jeleu, ca să mă exprim așa, adică nu e genul de bezea din Genzi Marshmallow de la Hekaya Tatar, de exemplu. Sau genul de bezea din Marshmallow Blush de la Paris Corner. Nu. Ai aici, și da, mă umflă râsul, bine, am văzut și în momentul de față în magazine, dar eu mi le aduc aminte din copilăria mea, din categoria de pe vremea mea maică. Erau bezelele acelea, o să caut să văd dacă găsesc pe Pinterest, să vă inserez pe undeva pe aici, bezelele acelea cu o formă aparte și tari, da? Din nou, mă repet, sunt și în momentul de față în magazine. Chiar am cumpărat eu o cutie ca să o țin pe post de decor la pozele cu parfumuri. Fix combinația aceea, da? Ai ceva lapte cu petale de trandafir pe deasupra și ai alături de acel pahar cu lapte aceste bezele mai tari, da? Dar tot ai izul acela, cum să spun eu, ai iz bezelicios, ca să mă fac mai precis, mai corect, să mă exprim mai corect, ca să mă înțelegeți mai bine. Ai izul acela de bezele, dar nu este dulcele acela gumat lipicios, dacă doriți. Da? Am observat că mulți creatori de conținut spun că acest Noble Blush de la Lattafa ar fi pentru ei un flanker al lui Guidance, dacă doriți. Nu știu ce să zic, e drept, e foarte drept, e foarte corect, fiecare nas percepe diferit, parfumurile, da, se dezvoltă diferit, se dezvoltă diferit pe pielea fiecăruia dintre noi,
Nu este un mit, da? Este realitate. Dar eu una nu l-aș duce în zona lui Guidance. Într-adevăr, ai un fin de tot is nutty, dacă doriți, și când spun is nutty, hai să zic că ai ceva pudră de migdale, dar din nou e combinată cu acea parte lactonică, adică, nu știu, pentru mine ADN-ul lui Guidance este mult mai nutty și mai accentuat pe partea aceea de alune de pădure, plus că trandafirul din ADN-ul lui Guidance nu mi se pare asemănător cu trandafirul din Noble Blush. Pentru mine, dacă ar fi așa, să îl asociez cu ceva, dar din nou, precum Honor and Glory, este ADN unic, în opinia mea. Dar, din nou, dacă ar fi să îl duc așa în zona unui parfum, hai să spunem că ar fi un flanker pentru Delina, dar din nou, luați fix acordul acela de trandafir din Delina, nu luați la pachet cu rubarba și cu acordul de lici. Nu, pentru că, cel puțin pe pielea mea și pentru simțurile mele, Noble Blush nu are absolut nimic acrișor, dacă doriți. Da? Nu știu, e genul acela de parfum, exact cum v-am spus de la bun început, eu îl înclin foarte mult către latura feminină, deoarece către dry down-ul final, din nou, pe pielea mea, se resimte un fin de tot subton moscat, dar nu pot spune neapărat că este moscul acela pufos dulceag, ci mai degrabă este un mosc pudrat, dar fiind dulceag totodată, dacă are sens, da? Dar, per ansamblu, e genul acela de parfum care mă transpune, mă duce așa în zona unei balerine, dacă doriți, nu știu de ce așa îl asociez eu, cu o balerină, hai să spun de ce nu cu o mireasă, are ceva așa aparte. Nu miroase arabesc pentru mine, nu simt, nu percep nimic Middle Eastern în acest parfum. Din nou, la capitolul performanțe, pe pielea mea undeva în jur de 8 ore, proiecție din nou 2-3 ore, iar casiaj mediu. Extrem de apropiat la performanțe cu fratele său mai alb, chiar dacă sunt ADN-uri diferite, da? Nu au nicio legătură ca aromă, sub nicio formă nu seamănă aceste parfumuri. Cu ce îmi place mie să îl combin? Ei bine, aici sunt foarte multe variante de layering. Să spun așa, câteva preferate, nici nu știu. Îmi place foarte mult să-l combin cu Lactea Divina de la Paris Corner. Îmi place și pe partea, hai să spunem, tot de la Tafa și Her Confession, da? Deci îmi place să-l combin cu ADN-ul acesta de Blanche Bet. Îmi place să-l combin cu ADN-ul de Linei exclusiv, da? Din nou, mi se pare o combinație super faină. Și cu ce l-am mai combinat eu, să vă zic 3, nici nu mai știu. Parcă cu, am făcut eu așa o nebuneală și mi-a plăcut foarte mult ce a ieșit, cu Minia de la Paris Corner și da, știu, sună ciudățel pentru multe dintre voi, dar cum l-am combinat eu cu Minia de la Paris Corner, am aplicat Minia în zone diferite ale corpului, Noble Blush, da? Deci am făcut treaba aceea, schema layering în formă de X, dacă doriți, da? În general, când vine vorba de layering, în ultimul timp, îmi place foarte mult fix așa să fac layering, da? Adică nu la modul de layering clasic. Aplic aici un parfum și tot aici îl aplic și pe celălalt, da? Nu știu dacă mă înțelegeți. Layering clasic, strat peste strat, dacă doriți, îmi place să fac atunci când e vorba de ulei. Dar când fac layering cu 2 parfumuri sau cu 3 sau cu câte doriți dumneavoastră, cam așa fac. Le aplic în cruciș, în X, în cum doriți dumneavoastră. Și da, în momentul în care ieși afară sau treci, pur și simplu aromele se îmbină foarte frumos în aer. Sper să aibă sens ceea ce v-am spus. Da? Deci cam astea sunt experiențele mele, impresiile mele finale, dacă doriți, în legătură cu aceste 2 parfumuri ale casei Lattafa. Da, îmi plac foarte mult.
din start, adică nu mi-au fost suficienți 50 de mililitri și pentru ambele mai am câte o sticlă. Pentru mine, pentru ceea ce prefer eu, pentru zona mea de confort, dacă doriți, ambele sunt perfecte pentru vremea caldă. Acum, dar cum sunt perfecte pentru vremea caldă? Într-o zi cu 35 de grade, exact cum v-am spus, mă repet, ultima dată, nu aș purta Honor and Glory ziua în amiaza mare. Da? Nu. Ar fi prea mult datorită trebișoarei acelea spicy lemnoase. Dar Noble Blush de la Lattafa, nu știu, chiar dacă v-am spus bezele, dar bezelele acelea mai dure, chiar dacă v-am spus trandafir lactonic și așa mai departe, nu știu, este aerat ca structură, dacă doriți, dar prezent. Adică nu e genul acela de parfum aerat la modul de apă de ploaie. Nu, categoric nu. Știu că multă lume le are sau măcar le-a testat, pentru că nu sunt lansări noi de la Lattafa. Așa că dacă doriți să vă lăsați și dumneavoastră experiențele în secțiunea comentarii, adică să fie din nou treaba aceea, cine se uită la videoclipul meu să nu mă ia pe mine de bună, ci să citească în comentarii mult mai multe experiențe, impresii și păreri. Bun, acesta a fost videoclipul pentru astăzi. Vă mulțumesc dacă ați rămas cu mine până în momentul de față. Linkuri, nu știu, search pe Google și vedeți unde e mai ieftin, acolo atacați. Da? Din nou, dacă nu v-ați abonat, v-aș mulțumi dacă ați face-o, iar eu până data viitoare vă îmbrățișez, vă pup cu mare, mare drag și vă doresc din suflet zile minunate și mega, mega parfumate. V-am pupat! زبان ما شرفانه